Mi-am uitat camera acasă și acum o să filmez pe telefon. Nu știu cum ți se pare calitatea asta de la telefon. Am aici schid burduleanu, am făcut și eu puțin cardio astăzi. Și acum mergem să pozăm la domn profesor. Să arăt cât de bine astăzi, cât de cel mai bine vreau să arăt astăzi. Și sper că așa o să fie, pentru că am mâncat deja niște rice cakes înainte să ajung aici. Așa că haideți să mergem să pozăm. Hai să intrăm și aici. Mergeam eu că nu se pune mâna în fața ta. De ce te apeci în față? Stai direct. Așa, așa. Vai genunchiul ăla, ca să poți arăt gamba. Stai pe vârful degetelor, acolo, așa. Nu te apeca în față, răspicește, lasă umerii jos. N-are voie să vadă clavicula. Așa, ai făcut pașii cinci în față, dar pieptul sus, abdomenul sub. Nu mergi ca la piață, grab. Deci obișnuiește-te. Deci tot timpul. Să spui o pungă mână la filmare. Nu trebuie să ridici ume, nimic, numai piept, numai atâta faci. Ridici puțin cu cutul. Cum ar fi să mănânc și urmă înainte de concurs? Fraților, astăzi vreau să fac un mini tutorial de front lever și vreau să vă spun că cei care mi-au spus că nu mă uit în lentila asta mare este din cauza că am eu aici, gen, mă văd într-un mini televizor, nu știu cum să vă explic exact, chiar nu le-am cu camerele. Și de-aia mă uit mereu în direcția asta, pentru că efectiv mă văd pe mine și văd dacă are focus camera, dacă are toate culorile ok. Și ca să verific mereu am tendința asta de a mă uita de fiecare dată în partea asta. Așa că îmi cer scuze dacă nu vă place chestia asta. Și astăzi vă voi arăta câteva exerciții de front lever pe care le puteți face. Așa că haideți să nu mai vorbim foarte mult și să trecem la treabă. Fiori aici 150 de mg de cafeină, băgăm doar o cupă ca să putem să dormim la noapte. Videoclipul de astăzi legat de front lever o să fie diferit față de ultimul pe care l-am făcut cu front lever, adică cu exercițiile alea pe care vi le-am arătat. Astăzi o să vă arăt și baza, adică ce aveți nevoie să faceți ca să prindeți forța pentru front lever. Un lucru foarte important este să avem abdomen puternic. Pe un băiat aici cu mine, numit Alberto, pe care o să-l punem să întărească abdomenul în timp ce el întăresc eu. Așa că haideți să începem antrenamentul, să vă arăt exercițiile minune. Haideți să vă și explic. La acest exercițiu nu atingem jos cu lower back-ul, trebuie să ținem între, da? Adică cu partea de jos a spatelui rămâne ridicată, exact cum vedeți că face, un fel de bărcuță, da? Și aici avem picioarele ridicate și abdomenul în tensiune foarte mare. Ia ridică și palmele așa. E mai greu? Da. Abdomenul foarte important, să lucrăm corul și exact așa ținem 30 de secunde. El deja l-a ținut ceva, deci e destul de greu. Ele puizează și pe el destul de mult, așa că vă dați seama, chiar funcționează exercițiile astea de calisthenics. Următorul exercițiu probabil l-ați mai văzut și în antrenamentul de abdomen, dar este un exercițiu foarte important pentru core strength, așa că o să-l dăm. Gimnaștii îl folosesc de obicei pe acesta și mie îmi place foarte mult, așa că haideți să-l facem și noi acum. Cordezi, fii atent așa, abdomenul, stai așa cum am făcut, da, și aduci palmele, te duci puțin mai pe spate și aduci palmele. Ceamele aici, sus. Vezi? Încearcă să nu îndoi neapărat genunchiul. Nu s-am domenii normale. Încearcă să nu lași aici, așa, și lasă-te puțin mai jos. Lasă asta să atingă aici și lasă palmele mai pe spate așa. Vezi că devine din ce în ce mai greu? Aruncă-le așa din abdomen. Haide. Ceva de genul. Dar trebuie să fie mai mult așa. Mă vezi? Puteți să-l faceți cum îl face Alberto, este ok-uț. În sensul că e normal să nu ai la început foarte multă mobilitate. Așa că să vă duceți acasă să faceți asta foarte mult de mobilitate și flexibilitate. Deci lasă-te pe față așa. Exact. Dar încearcă să nu te arcăiești foarte mult gen în spate. Aha. Ca să nu fie nesănătos, știi? Așa. E mai mult interesant aici să fie tensiunea. Aha, aici. Da. Următorul exercițiu este un fel de mini plank, să-i spun așa. Nu este plank așa, da? Că e mai bine să stăm în poziție de fruntare. Încordăm abdomenul și facem exact așa cu picioarele.
practic contractezi abdomenul, știi? De fiecare dată când vii. Și după ce ai făcut 5, da? După ce ai făcut 5, începi și faci din astea din abdomen. Stai. Uite așa, vezi? Stai. Uite, te duci aici? Și exact. Arată ciudat. E ciudat. Sunt grele? Da. Chiar merg. Chiar sunt super pentru abdomen. Uitați-vă aici, clar. Și intră și pe aici, în zona asta, obliciilor, deci chiar bine de tot. Cam așa facem noi masă musculară cu calisthenics. Următorul exercițiu. Pui mâinile aici în spate, rămân aici pe, ca bărcuța, da? Asta e un fel de deschidere a pieptului, știi? Faci pentru stretch ăsta mic, știi? Și aici te duci așa pe spate, ca Mr. Spider-Man. Și acum faci așa. Uite, le vezi? Exact așa. Picioarele sunt grele, nu? Da. Chiar sunt grele, da. Corect. Da, mă, ceva de genul. Doar că nu mă interesează să ridici piciorul chiar atât de sus, încearcă doar să-l aduci așa spre tine. Ceva de genul, da. Am să te rog să ții, efectiv să stai în aceeași poziție și să ții picioarele. Exact, exact. Stai acolo. Ca să înțelegeți cât de grea e mișcarea asta. Sunt grele, nu? Da. Zic-o că nu... Următorul exercițiu care este foarte, foarte bun pentru abdomen, pentru forța în abdomen specifică, este L-sit. Trebuie să folosim cât de puțin momentum putem, adică să nu ne luăm având în picioare, pentru că dacă ne luăm având în picioare, cam lăsăm tensiunea aia de pe abdomen. Așa că haideți să vedem dacă poate Alberto să facă. Ce zici, mă, crezi că-l faci? Sigur. Bine, hai să vedem. Deci din câte puteți vedea, stă corect, da, adică să nici în retracție, dar nici în protracție, adică în ce corect. Nu e nevoie să stai așa. E perfect cum erai înainte, exact. Și acum ridică picioare. Exact, ușor. Haide, 5 repetări măcar. Sunt grele? Aici sunt. Unde simți? Prost. Simt abdomenul, dar mă doare la coapsă. E mobilitatea, frate, de care ai nevoie, crede-mă. Alt exercițiu, foarte bun, e un fel de izometrică, adică este o izometrică, de fapt. Este această poziție, așa că o să stăm exact așa, abdomenul încordat. Hai să vedem dacă poate și Alberto să facă, că asta este ideea. Deci așa, da? Da, deci fii atent. Vino mai aproape puțin ca să explicăm la lume. Deci, palma nu, așa, peste bară, fii atent. Palma peste bară sau așa. Una din două. Cum te simți tu mai confortabil, frate? Deci dacă te simți mai confortabil așa, uite, așa o iei. O vezi? Mie mi se pare mai confortabil așa. Da? Așa stă bine. Ținem tensiunea în biceps, abdomen, da? Și puțin în spate aici. Deci se vede clar că este o linie, aici este o linie dreaptă, da? Îl face corect, nu stăm așa, nici în gaș, nici așa, stăm așa, relativ cu nasul orizontal către bară. Eu sunt probabil puțin cu nasul sub bară, dar așa și trebuie. El este exact cu nasul la bară. Bravo, frate! Campion, n-aveți ce să ziceți. Deci deja are forța asta pentru acest exercițiu. Dacă faceți și la acest exercițiu timp de o lună, credeți-mă că o să prindeți forța aia de care aveți nevoie în spate, în abdomen și în brațe. O să vă ajute mult și la muscle up pe exercițiul ăsta. De fapt, cred că ăsta a fost un exercițiu de bază pe care l-am folosit eu la muscle up. Așa că haideți să trecem și la următorul exercițiu. O altă progresie foarte bună pentru front lever sunt tac front lever pull-ups, adică tracțiunile în tac front lever cu picioarele strânse, mai exact, probabil ați mai văzut, l-am mai arătat mai mult ca sigur. Sunt un exercițiu foarte bun, foarte complex, imită foarte bine ramatul la sală, așa că dacă vreți spate gros, ăsta e un exercițiu foarte bun. Tehnica este ceva de genul. Luăm palmele și le punem relativ peste bară, dar nu le ținem așa ca la tracțiunea normală, le luăm puțin peste, da? Uitați-vă la încheietura mea că este puțin arcuită, îndoită aici, da? Bine, am luat bara exact așa, apoi mă duc și eu aici, eu personal, puteți să faceți și așa, să veniți așa, dar este mai greu. Așa că o să iau așa îndoit, mă duc jos, fac retracția în timp ce mă duc jos, da? Adică nu stau aici jos, fac retracție, da? Mă trag, stau drept, iar de aici îmi ridic picioarele în tac și fac tracțiune. Și când vine înapoi, dacă ați observat, țin linia dreaptă, da? Adică nu o să vin aici înapoi, o să vin la fel în problemă. Este un exercițiu foarte, foarte, foarte bun. Deja mi s-am pompat spatele de la el. De spatele meu mereu moare de tot de la exercițiul ăsta. Credeți-mă, e down.
fraților, cea mai bună variație pentru front lever, adică dacă vreți să prindeți forță să faceți front lever, este asta, fără dar și poate. Dacă aveți deja forță, desigur, pentru că trebuie să aveți tuck front lever unlocked, advanced tuck front lever unlocked, puțin engleză pe la colțul gurii. Așa, asta este cel mai bun exercițiu, da? Deci am luat full grip-ul, mă duc în advanced și las un picior. Vedeți? Deci, credeți-mă, e super greu. O să vă simțiți clar spatele, adică lower back-ul intră rău, rău de tot. Și credeți-mă că în 2 săptămâni deja o să aveți front lever-ul maxim, dacă sunteți deja la variația asta, pentru că asta înseamnă că sunteți foarte aproape. Un alt exercițiu foarte important de front lever, dar este unul destul de avansat, sunt front lever raise-urile. Le-ați mai văzut în ultimul videoclip de front lever, doar că este un exercițiu foarte important. Este un exercițiu dinamic care o să ne ofere clar forță în spate. Chiar este o imitație foarte bună a scripetelui la sală, da? Și din păcate Alberto nu poate să-l facă, pentru că este absolut normal să nu puteți să-l faceți, mai ales dacă veniți de la sală ca el. Așa că, ca să înțelegeți, trebuie să atârni de bară, nu te arcuiești, asta e și chestia, stai drept, da? Să ai o linie dreaptă, umerii în linie cu palmele, palmele peste bară, iar de aici, din abdomen și din spate, voi împinge cu forța mea, da? Adică voi trage în retracție și voi ridica de aici. Exact așa. Acesta este un front lever raise și credeți-mă că dacă ați ajuns la acest nivel de a avea forță să-l faceți, în curând veți avea forță și să faceți front lever. Și acum putem să spunem că Alberto e cam fraier, că nu a putut să facă exercițiu. Haide mă, haide, fă execute așa. Păi stai mă, ce vrei să faci? Haide mă. Hai, așa. Așa. Ăla e. Următorul exercițiu l-ați mai văzut la mine și l-ați mai văzut că i-l-am dat și lui Andrei să-l facă, este LC de la bară dreaptă. Este un exercițiu foarte complementar și foarte, foarte bun, este de bază în calisthenics și lucrează foarte mult V-ul acesta, adică core-ul pe care toată lumea îl vrea, adică vrea un V din ăsta aici la abdomen și este foarte necesar în calisthenics. Cel mai bine este să te duci în L-sit și să faci izometrie. Izometrie însemnând că atunci când faci un exercițiu te oprești în el, adică îl ții acolo, exact așa. Dacă nu puteți face izometrie, îl duceți și îl lăsați ușor, pentru că probabil nu aveți destulă forță să-l țineți acolo, dar dacă nici asta nu aveți forță, îl faceți cu o regresie înainte, da? Adică ceva mai ușor, dedicați picioarele, doar le îndoiți. Ideea este că nu este ca la sală sau la crossfit, așa, da? Deci noi trebuie să ținem tensiunea asta în abdomen, trebuie să încurtăm abdomen sus și ușor jos. Doar așa o să prindeți forță. Dacă vreți să faceți crossfit, este alegerea voastră, dar nu o să progresați la ceea ce este foarte important. Hai să vedem dacă Alberto a înțeles. Da, exact, exact, foarte corect. Abdomenul încordat, linie, jos și mai ține-l încă o dată, 5 secunde. Bravo, frate! Bravo! Aia e! Bine! Și un front așa de... Așa și cum asta ca... Fraților, ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut foarte mult. Și dacă credeți că a fost un videoclip informativ, nu uitați să-mi lăsați idei în comentarii și pentru alte videoclipuri de genul. Până data viitoare, dacă vreți să comandați ceva de pe Genius Nutrition, cum a fost pre-workout-ul meu de astăzi, care m-a ajutat să-mi dea energie și să-mi fac antrenamentul super ok, nu uitați să folosiți codul TONY12 pentru reducere la comanda dumneavoastră. Iar până data viitoare, nu uitați să smeșuiți butonul ăla de like și să vă abonați la canalul meu, să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări de fiecare dată când postez. Acum trebuie să mă duc acasă, mi-am terminat antrenamentul și trebuie să bag pepenele ăla cu înghețată. Ia zi mă, merge să mâncăm pepenele de ăla cu înghețată? Păi cum să nu? Fost Tony, pa, pa!